Cu mult timp în urmă, într-un ținut îndepărtat, trăia un rege înțelept pe nume Solomon. Oamenii veneau din toate colțurile lumii să asculte judecățile înțelepte. Era cunoscut pentru că vedea prin problemele care uimeau pe toți ceilalți. Dar chiar și cel mai înțelept rege s-a confruntat cu provocări care păreau imposibil de rezolvat. Într-o zi, un caz cu adevărat sfâșietor a ajuns în fața lui. Două femei stăteau în fața lui Solomon, ambele pretinzând că sunt mama aceluiași bebeluș. Bebelusul era micuț și inocent, iar viitorul său atârna în balanță. Fiecare femeie și-a susținut cu pasiune partea, țesând povești de dragoste și pierdere. Era imposibil să spui cine spunea adevărul. Curtea era tăcută, plină de tensiune, în timp ce toată lumea se întreba cum va decide regele. Ei îl priveau pe Solomon, sperând la un miracol de înțelepciune. După ce a ascultat cu atenție, regele Solomon a vorbit, cu vocea clară și fermă. El a cerut o sabie. Aduceți-mi o sabie, a poruncit el, și împărțiți copilul viu în două. Dați o jumătate fiecărei femei. Un oftat a trecut prin mulțime. Cum ar putea regele înțelept să sugereze un lucru atât de teribil? Cu siguranță, aceasta a fost o întorsătură crudă, o furtună de nedreptate. Oamenii au murmurat, șocați de cuvintele lui. Ei au crezut că faimoasa sa înțelepciune l-a părăsit în acest moment dificil. Cum ar putea o mamă adevărată să accepte vreodată un act atât de îngrozitor? Dar apoi, s-a întâmplat ceva extraordinar. Una dintre femei, cu fața plină de teroare și lacrimi, a strigat. Nu, stăpânul meu, te rog, a pledat ea, vocea tremurându-i. Nu-i face rău copilului. Dă ei bebelușul, doar lasă copilul să trăiască. Iubirea ei pentru bebeluș era atât de puternică încât ar fi preferat să-l cedeze complet decât să-l vadă rănit. Ea voia ca bebelușul să trăiască, indiferent cine îl crește. A doua femeie, însă, nu a spus nimic. A dat pur și simplu din cap, aparent mulțumită de ideea de a împărți copilul. Ea a acceptat calm propunerea îngrozitoare a regelui. Nu părea să-i pese de viața bebelușului, ci doar să-și obțină partea ei echitabilă. Un zâmbet cunoscător a atins buzele regelui Solomon. El văzuse prin furtuna de confuzie. Dați bebelușul viu primei femei, a declarat el. Ea este adevărata mamă. Curtea a oftat colectiv de ușurare și uimire. Înțelepciunea lui Solomon strălucise din nou. Femeia care a iubit cu adevărat copilul și a arătat inima. Era dispusă să renunțe la tot, chiar și la propria ei pretenție, pentru a-și proteja copilul. Actul ei altruist, născut din iubire maternă pură, a dezvăluit adevărul instantaneu. Indiferența celeilalte femei i-a dovedit înșelăciunea. Această poveste ne învață o lecție puternică despre furtunile vieții. Uneori, lucrurile par sumbre, nedrepte sau chiar imposibile. S-ar putea să simțim că suntem în mijlocul unei furtuni învârtitoare, incapabili să vedem clar. Dar la fel ca regele Solomon, adesea trebuie să privim mai adânc decât ceea ce apare la prima vedere. Adevărata mamă nu a încercat să câștige o luptă, ea a acționat pur și simplu dintr-un loc de iubire profundă și adevăr. Și în acel moment, furtuna de confuzie s-a rupt, iar soarele adevărului a răsărit. Viața ne va arunca multe provocări în cale, testându-mi răbdarea și inimile. Când te confrunți cu dificultăți, amintește-ți această poveste. Nu te lăsa păcălit de aparențe sau de decizii dure. Uneori, calea de a găsi din nou soarele este prin acte de grijă sinceră, sacrificiu și un angajament neclintit față de ceea ce este corect. Înfruntă-ți furtunile cu o inimă adevărată și vei găsi întotdeauna calea către lumină. Abonează-te la Romania în Repo pentru mai multe povești legendare care ne învață adevăruri atemporale.